جوان ما شرفانه. Bună, dragilor! Bine ați venit sau ați revenit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o slăbiciune, obsesie, către latura Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Eu acum cum filmez suntem miercuri 5 februarie și înainte de toate, my scent of the day, parfumul zilei mele de astăzi, vine de la casa Arabiat Prestige. L-ați mai văzut prin videoclipurile mele, l-ați mai văzut la SOTD și este nimeni altul decât Ishatar Amber Vanilla, care este nici mai mult, nici mai puțin decât un dupe, aș putea spune în momentul de față, pentru Mancera Instant Crush. Dacă nu sunteți familiarizate cu Mancera Instant Crush, ei bine, pentru mine, pentru percepția mea și pentru felul în care aș putea descrie acest profil olfactiv, scurt pe doi v-aș spune vată de zahăr imensă cu șofran, o vată Middle Eastern, dacă doriți, datorită acordului de șofran, vanilie, o vanilie ambrată, fiind de tot spicy totodată și eu zic ceva ambroxan pe undeva pe aici și da, este, dacă doriți, acel văr mai îndepărtat pentru celebrul intergalacticul Baccarat Rouge 540. Dar da, chiar dacă am și originalul, parfumul de la Mancera, întind foarte des mâna către varianta Arabiat Prestige. În curând voi face și un clip de tip versus între acesta și parfumul casei Mancera, dar până atunci lăsați-mi și mie, vă rog frumos, în secțiunea comentarii ce parfum purtați dumneavoastră în momentul în care urmăriți acest videoclip. Și ce am pregătit noi pentru astăzi, deja ați văzut din titlu, am pregătit un alt fragrance war, dacă doriți, un alt război al parfumurilor și am alături de mine două parfumuri care, culmea, împart același profil olfactiv, însă unul este cu love, cu foarte mare love, aș putea spune, a fost dragoste de la primul nas. Vă las aici videoclipul în care noi am făcut unboxing, am făcut haul. Da? Deci, recapitulez. Avem un parfum cu foarte mare dragoste și, culmea, avem și parfumul original din care se inspiră, care, din păcate, pentru mine, da? Deci de la bun început, disclaimer dacă doriți, iubesc casa Jean Paul Gaultier. Am foarte multe boosturi, cum le spun eu, am o colecție destul de măricică de fete de la Jean Paul Gaultier, însă Divine, că despre el este vorba, nu este cu love, din păcate. Dar, încă o dată, de la bun început, este strict experiența mea cu acest parfum. O să vă explic ce și cum. Mi-am adus și caietul pe care am notat evoluția ambelor parfumuri, ca să nu vă vorbesc așa din amintiri. Este strict experiența mea în legătură cu acest parfum al casei Jean Paul Gaultier. Dar, haideți mai bine să detaliez. Divine de la Jean Paul Gaultier este un parfum lansat în anul 2023 sub semnătura, dacă doriți, a maestrului Quentin Bish. Și veți avea notele inserate pe ecran și da, de dragul acestui videoclip îl voi pulveriza pe piele. Și dacă n-ați urmărit celelalte videoclipuri în care vă vorbeam despre experiența mea în legătură cu acest parfum, veți afla imediat care este buba. Atomizorul este destul de fain, nu am nimic să-i reproșez.
Iar ca experiență olfactivă, ca parfum, Divine pentru mine este pur și simplu acea aromă de vară. Este genul de parfum, bine, de altfel eu tot timpul vă spun și tot timpul încurajez pe toată lumea, poartă ce parfum dorești tu când vrei, indiferent de vremea de afară. Da? Însă, pentru mine, personal, pentru gusturile mele și pentru preferințele mele, Divine de la Jean Paul Gaultier este strict acea aromă pe care eu una aș purta-o în vreme caldă. Pentru mine este pur și simplu o zi pe plajă, o zi în care stau la soare, aplic pe corp o loțiune cu factor SPF, însă fără a avea acel iz specific al loțiunilor cu factor SPF. Mai degrabă, dacă doriți, aplic o loțiune cu factor SPF, subliniez încă o dată, fără acel iz de SPF, însă cu o combinație de flori, dacă doriți. Aș putea resimți, aș putea pune degetul pe o iasomie aici, dar mai este și cu totul altceva, pe lângă acea iasomie. Nu pot pune cu exactitate degetul, însă din acel iz floral al loțiunii pentru plajă, cel mai pronunțat resimt acordul de iasomie. Bun, sunt la mare, îmi aplic acea loțiune de plajă pe corp, automat este briza aceea marină specifică, este izul acela fiind de tot sărat, da, se resimte, și pur și simplu savurez pe șezlong acea înghețată cu o idee, o atingere de vanilie. Dacă doriți, mai degrabă ar fi o înghețată cu fructe roșii, pepene roșu și cu ceva topping de vanilie pe deasupra, însă nu foarte mult, da? Nu foarte mult. Exact cum v-am spus, pentru mine, pentru percepția mea, pentru gusturile mele, Divine de la Jean Paul Gaultier este acea aromă estivală, dacă doriți. Nu mi se pare prea puțin pentru a fi purtat, eu știu, seara undeva în oraș. Nu, dar totuși, și da, zâmbesc pentru că totuși are acel ceva care mă duce cu gândul strict către plajă, dacă doriți. Hai să spunem că mai repede l-aș putea asocia cu o plimbare pe faleză seara decât o plimbare în oraș. Din nou, dacă este parfumul dumneavoastră semnătură, dacă îl purtați primăvara, vara, toamna, iarna, nu luați în considerare ceea ce spun eu acum. Este strict experiența mea, acest battle este strict în baza percepțiilor și preferințelor mele până la urma urmei. Este absolut normal ca dumneavoastră să preferați Divine în detrimentul celui de-al doilea parfum. Dau un exemplu, da? Însă, pentru mine și pentru ceea ce prefer eu, cam așa stă treaba. Pe undeva pe aici se poate resimți izul acela de mosc pufos, care îmi place mie, însă nu este moscul ambrat, mosc pufos dulceag, ci este mosc pufos aerat, categoric, dar cu acel subton sărat. Se resimte izul acela sărat, adică pe pielea mea se resimte destul de bine. Nu pot spune că este mai sărat decât Olimpea, ca să fac așa o paralelă în zona parfumurilor de designer sărate, dacă doriți. Nu îl pot duce chiar mai sus decât Olimpea în ceea ce privește acordul de sare, însă, din nou mă repet, se resimte aici. Dar, ce se întâmplă cu mine și cu Divine după o oră și jumătate, hai să zic, în primele 2 ore, da? De la aplicarea sa pe piele. Pe pielea mea, Divine, după primele 2 ore de la pulverizare, toată povestea aceasta frumoasă, pentru că nu pot nega. În momentul de față, cum îl percep acum și în general cum îl percep în primele 2 ore, maxim 2 ore de la pulverizare, îmi place. Și îmi place enorm. Da?
Chiar dacă sunt eu acea iubitoare de parfumuri mai grele, mai întunecate, unele unisex și așa mai departe, nu pot spune nu și nu pot fi atât de ipocrită încât să spun nu-mi place Divine. Îmi place Divine, însă primele maxim 2 ore. Deoarece după acest interval de timp, pe pielea mea acest parfum miroase, cu scuzele de rigoare, a alge eșuate pe malul mării. Da? Pur și simplu am izul acela de baltă, de pește, de moluște. De ce doriți dumneavoastră? Și da, încă o dată, nu sunt aici, adică nu m-a plătit Arabiat Prestige ca să dau de pământ cu Divine de la Jean-Paul Gaultier, însă este strict experiența mea. Încă o dată vă spun și mă repet. Și când spun strict experiența mea, țineți cont, de exemplu, de faptul că l-am pulverizat, bine, sticla aceasta normal a fost sticla mamei, pentru că și ea a trecut la al doilea parfum, despre care urmează să vă vorbesc. Scurt și la obiect, că iar mă întind. Divine, de exemplu, pe pielea mamei mele, după primele 2 ore de la pulverizare, nu prinde acel iz. Nu miroase a alge, nu miroase a baltă, nu miroase absolut nimic. Pe pielea mamei mele are o evoluție foarte, foarte frumoasă. Din păcate, performanțele nu sunt ceea ce trebuie, din nou. Asta din experiența mamei mele. Pe pielea mamei mele stă undeva la 5 ore. Pe pielea mea, pentru că da, într-o zi mi-am luat inima în dinți și am zis fie ce-o fi, rezist în continuare cu el pe piele ca să am ce să spun celor ce mă urmăresc. Și spun lucrul acesta pentru că de obicei, după primele 2 ore, când prinde izul acela de alge eșuate la malul mării, automat merg și îl dau jos de pe mine pentru că pur și simplu nu pot. Adică nu e genul de aromă care să mă facă să mă simt bine. Nu e genul de aromă pe care vreau să o simt pe mine. Dar într-o zi l-am lăsat să-și facă de cap, iar pe pielea mea rezistă 4 ore. Da? Pe pielea mamei mele cu o oră în plus. În general, parfumurile persistă mult mai mult pe pielea mamei mele față de experiența pe care o am eu. Da? Deci, longevitate pe piele, pe mine, 4 ore, siajul mic spre mediu, proiecția din nou mică spre medie. L-am pulverizat și pe haine. Ei bine, din nou, pe haine nu pot să mint, să vin să vă spun că prinde izul acela de alge. Nu. Pe haine nu se întâmplă treaba aceasta, tocmai de aceea insist și accentuez faptul că nu am nimic cu acest parfum. Nu am venit aici să dau cu el de pământ, este pur și simplu vorba strict de pielea mea. Pe haine, exact cum v-am spus, nu, lucrurile nu o iau razna, nu se resimte izul acela de alge eșuate, doar că persistența nu este nici acolo foarte wow, la modul că undeva la 5 ore, hai să spun 5 ore și jumătate, da? Hai, între 5 și 6 ore pe haine. Pentru prețul plătit, în opinia mea, strict în opinia mea, nu este un deal tocmai bun. Acum, dacă dumneavoastră, exact cum v-am spus mai înainte, este parfumul dumneavoastră semnătură, purtați-l cu drag și cu încredere în continuare, poate nu știu, aveți foarte multe amintiri frumoase, create, conturate în jurul acestui parfum, nu mă luați în seamă. Este strict experiența mea și atât. Iar în colțul din dreapta, și da, o să le arăt așa pentru că avem Arabiat Prestige Hypnotic Vanilla. Și am venit cu 2 sticle deoarece atât mai am din prima și bineînțeles că a venit și backup-ul în viața mea. Bun. Aici v-am făcut haul în legătură cu acest parfum, primele impresii. Unde l-am mai introdus eu? În clipul cu parfumurile verii 2024, pentru că această sticlă, acest parfum
În afară că pur și simplu am abuzat de el toată vara anului 2024, am ajuns la această performanță deoarece, sinceră să fiu, aveam eu niște sticluțe goale, niște recipiente pentru decanturi mai mari, la modul de 30 de mililitri, iar din prima sticlă, adică din aceasta, i-am făcut mamei mele un decant de 30 de mililitri, ca să aibă, să-l compare cu originalul și să vedem pe care din ele îl dorește. Și da, și mama mea are în momentul de față varianta Arabiat Prestige. Veți avea notele inserate pe ecran. Da, și am uitat și la My Scent of the Day. Ambele parfumuri le puteți găsi pe site-ul celor de la dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net. dubaicollection.eu și arabianscent.net livrează în SUA, Uniunea Europeană, Irlanda, parcă, și da, ca de obicei, uit. Dar veți avea toate detaliile în bara de descrieri. Vă las notele inserate pe ecran și hai să fim fair play, cum s-ar spune, sticluțele. Da, chiar dacă am multe fete de la tata Jean, de la Jean-Paul Gaultier, Divine nu este tocmai sticla mea preferată, zic, și da, prefer, din nou, din start, prefer prezentarea Hypnotic Vanilla, prefer prezentarea casei Arabiat Prestige și, din nou, este strict în baza gusturilor mele și a preferințelor mele, deoarece culorile mele preferate sunt verde și roșu. Și da, avem aici acea sticluță de un verde smarald, însă camera, ca de obicei, nu mă ajută. Are și detaliul acesta aici foarte fain, mie îmi place mult. Capacul este metalic, 100%, greu și așa mai departe. Bun, vă las notele inserate pe ecran. Da, nu v-am spus, parcă nu v-am spus. Hypnotic Vanilla, bineînțeles că se inspiră din Divine de la Jean-Paul Gaultier. Și avem de data aceasta atomizor presurizat. Și, Doamne Dumnezeule, bun, de aici mă exorcizez. Mă exorcizez deoarece Hypnotic Vanilla a fost una din cele mai mari surprize, fără nici cea mai mică exagerare, ale verii 2024 pentru mine. Acest parfum a făcut ca eu să mă îndrăgostesc de casa Arabiat Prestige, deoarece merge foarte mult, cu ghilimelele de rigoare, merge foarte mult în zona lui Divine, de la Jean-Paul Gaultier, însă dacă Divine, pentru mine, din nou, pentru mine și pentru percepția mea, este acel parfum estival, acel parfum de vară și punct, ei bine, Hypnotic Vanilla eu îl pot purta primăvara, vara, toamna, iarna, oriunde și oricând. Oriunde și oricând, fără nici cea mai mică exagerare. Ca diferențe, în deschidere, Divine de la Jean-Paul Gaultier are un iz, nu care un iz, se resimte acordul acela sărat de la prima pulverizare. Ei bine, Hypnotic Vanilla de la Arabiat Prestige se deschide printr-o vanilie cremoasă, aș putea spune eu, fiind de tot lactonică. Și dacă spun vanilie cremoasă fiind de tot lactonică, vă rog din suflet să nu mergeți cu gândul către zona ADN-ului lui Bianco Latte. Nu. Nu, categoric nu. Este în continuare acel floral acvatic, da? Se resimte acordul acela de calon. Mă poate transpune din nou tot la mare, tot pe plajă, însă izul acela sărat, acordul acela sărat este mai temperat în varianta casei Arabiat Prestige. Acum nu știu, ori, și da, am făcut această pauză deoarece foarte mult timp am purtat Olimpea de la Paco Rabanne și da, și acela este un parfum cu sare, dar totuși
acela nu mi-a lăsat senzația de alge eșuate la mal cum mi-o lasă Divine pe piele. Nu știu dacă datorită faptului că Hypnotic Vanilla de la Arabiat Prestige are acordul de sare mai domolit față de Divine. Nu știu care e treaba, la modul că acesta nu se transformă în alge eșuate la malul mării pe pielea mea. Da? De fapt aici vreau să ajung și cred că am făcut dita mai polologia, dar nu mai contează, tipic mie. Exact cum v-am spus, este și acesta floral, însă eu în varianta casei Arabiat Prestige, în Hypnotic Vanilla, pot pune foarte, foarte limpede, foarte clar degetul strict pe iasomie. Da? Nu mai este precum în Divine iasomie plus alte flori. Probabil și aici au alte acorduri florale pe lângă cel de iasomie, însă eu una nu detectez decât nimic altceva în afara iasomiei. Hai să spun că ar fi izul acela de floare tropicală, dacă doriți, un fin de tot sub ton tropical, dar nu este ceva foarte proeminent, nu este ceva in your face, nu este ceva care să mă oblige pe mine să port Hypnotic Vanilla strict vara. Exact cum v-am spus, eu îl pot purta oriunde și oricând. Da? Factorul acela sărat, dacă doriți, și factorul tropical este mai diminuat în Hypnotic Vanilla față de Divine. Asta ca o primă paralelă. De asemenea, vanilia de aici, pentru că eu o percep foarte, foarte clar și înțeleg și de ce denumirea Hypnotic Vanilla, cum să spun eu, în varianta casei Arabiat Prestige există o vanilie mai in your face, dacă doriți. Este vanilia din Divine, însă este o vanilie pe steroizi. Nu este la fel de plăpândă, de suavă precum o garofiță, cum o presimt eu în Divine. Da? Vanilia din Arabiat Prestige, din Hypnotic Vanilla de la Arabiat Prestige, este mai in your face, dar totodată, exact cum v-am spus, are și subtonul acela fiind de tot lactonic. E genul acela de vanilie care nu este prea nu este copleșitoare pentru vreme caldă. Nu este nici prea mult pentru vară, dar nici prea puțin pentru vreme rece, dacă doriți. Moscul de aici. Moscul din Hypnotic Vanilla este pufos, este aerat, însă față de moscul din Divine nu are acel subton sărat. Are, dacă doriți, este acel mosc ambrat, moscul acela pufos, dulceag, da? Îl pot descrie și așa, dar din nou, cantitatea de sare, eu totuși de treaba aceasta mă leg. Este odată înjumătățită din deschidere, pentru că exact cum v-am spus, în Divine eu resimt sare de la prima pulverizare, în Hypnotic Vanilla nu. Hypnotic Vanilla se deschide cu acea vanilie catifelată, fiind de tot lactonică. Pot resimți și aici ceva ce mă duce fiind de tot cu gândul către fructe și către pepene roșu, însă din nou, partea fructată din Hypnotic Vanilla este mai diminuată față de acordul fructat din Divine. Și exact cum v-am spus, moscul de aici nu are subtonul acela sărat. Este mosc pufos dulceag. Per ansamblu și în dry down-ul final, asta ca o comparație între uscarea lui Hypnotic Vanilla pe piele și uscarea lui Divine pe haine. Da? În dry down-ul final, Hypnotic Vanilla de la Arabiat Prestige îmi lasă senzația, cum să spun eu, ca o diferență finală între cele două, este faptul că este acel floral cremos, da, se resimte, are și subtonul acela fiind de tot acvatic, însă își dezvoltă un subton gurmand, dacă doriți, o idee mai proeminent față de Divine. Deci, nu știu ce ați înțeles, sper că s-a înțeles. Am căutat să explic așa mai pe românește, cum s-ar spune. Nu știu, mă duce cu gândul din nou către acea înghețată,
servită pe malul mării, însă am înghețat aceea de vanilie de data aceasta, cu fiind de tot topping fructat, însă o am într-o cupă și am și ceva bezele pe deasupra, da? Are izul acela bezelos. Este acea bezea de vară, dacă doriți, dar din nou, de vară, ținând cont strict de subtonul acela fiind de tot sărat. Dar, nu știu, eu una pur și simplu l-ador. A fost purtat și parapurtat încă de când l-am deschis. Deci, cred că este, fără exagerare, singurul parfum căruia eu nu i-am dat timp să stea, dar categoric, din momentul în care am ajuns până aici, s-a așezat el între timp. L-am purtat atât în clima din România, dar în concediu am fost plecată în afara țării, în Turcia, 2 săptămâni și acest parfum a mers cu mine. A fost zona în care am fost noi în Turcia, hai să spun că este genul acela de climat umed, cald, umed, da, pe acolo. Sper că mă înțelegeți și la treaba asta. Ei bine, nu am avut nici cea mai mică problemă în ceea ce privește performanțele acestui parfum. Mi-am notat eu aici, pe piele, 9 ore, da, 9 ore pe piele, atât în climatul din România, cât și în climatul acela umed, dacă doriți, da, în căldură, în soare, în tot ce vreți, da, l-am purtat pe piele, ziua în amiaza mare, nu am avut nici cea mai mică problemă, din contră, acesta și Beirut de la Haifa au fost cele mai complimentate parfumuri ale mele în concediu din anul 2024. În anul 2024, Hypnotic Vanilla și Beirut de la Haifa, magnet de complimente. Magnet de complimente. Nu mă așteptam și când spun nu mă așteptam, eu port ceea ce îmi place mie, fix pentru plăcerea mea, fix pentru sufletul meu și așa mai departe. Nu port parfumuri pentru a fi complimentată. Dar, ca orice femeie, vorba aceea când te complimentează cineva, nu ai cum să nu te simți bine. Bun. Siajul mare. Da. Chiar și vara este acel parfum cu trenă lungă, vorba Otiliei de la Cufărul cu parfum, te pup. Este acel parfum cu trenă lungă, proiecție agresivă, mi-am notat eu aici, țineți-vă bine în primele 4-5 ore. Da? În primele 4-5 ore proiecție agresivă, apoi se domolește, însă nu dispare. Adică persoanele de lângă tine sau dacă stai de vorbă cu cineva, îți simt parfumul. Se simte în continuare. Nu este unul din parfumurile primite în coletele PR de la Rabiat Prestige, da? Țin să precizez și acest lucru, că mă gândesc că poate vor mai fi niște omuleți care o să obiecteze anumite chestii pe aici. Nu. Acesta nu l-am primit în PR de la Rabiat Prestige. Din contră, exact cum v-am lăsat și aici haul-ul, l-am de undeva din vara anului trecut, cu mult înainte de a primi eu primul colet de PR de la ei. Pentru mine nu este 10 din 10, pentru mine este 1000 din 10, exact cum v-am spus și în vară. De fiecare dată va fi, atât timp cât se va găsi, sper să nu fie discontinuat vreodată, va fi în viața mea. Nu am cuvinte de laudă pentru acest parfum. Nu miroase arabesc, chiar dacă vine de la o casă Middle Eastern. Și da, mi-a mai spus mie cineva că ce tot aberezi tu acolo cu Middle Eastern, că sunt arabești. Ei bine, nu toate casele arabești sunt arabești. Există case cu parfumieri, ca să zic așa, din India, din Pakistan și așa mai departe. Da? Nu toate parfumurile arabești sunt arabești. De aceea mie îmi place să le denumesc parfumuri Middle Eastern. Bun. Da, pur și simplu nu am cuvinte de laudă în legătură cu acest parfum. Este feminin, Doamne. Are ceva care, nu știu, te acaparează, pur și simplu. Este aici o vanilie care iubesc. Deci iubesc acest parfum. Mai mult de atât nu am ce să vă spun.
v-am făcut și v-am adus în discuție, mai bine spus, și chestia aceasta cu climatul, da? Nu ca să mă dau eu mare că am fost în vacanță în Turcia, ci ca să înțelegeți că, bine, oricum, cred că toată lumea știe, parfumurile se comportă altfel și în funcție de vreme. Este foarte adevărat, nu este un mit, nu este absolut nimic. Dar, exact cum v-am spus, mă repet pentru ultima dată, promit, Hypnotic Vanilla de la Arabiat Prestige este, nu știu, la performanțele care le are, mai ales în timpul verii, pentru mine intră cu ușurință în categoria Beast Mode. Da? De exemplu, pe Mami, că v-am spus să-l are și ea în momentul de față, a renunțat la Divine, pe Mami proiectează fiind de tot, deci fiind de tot, da? Și după duș. Asta, mai mult de atât, este adevărat și faptul că el vine la preț întreg 250 de lei, dar din nou Roche 25 va aduce un extra discount de 10% și în afară de asta am senzația, o să caut eu și o să vă inserez pe undeva pe aici, că în momentul de față este și un pachet promoțional, o promoție valabilă până pe 14 februarie pe site-ul celor de la dubaicollection.ro, dar reducerea acestui pachet promoțional nu se cumulează cu codul meu, da? Nu se cumulează cu Roche 25. Bun. Costă, că aici rămăsesem la partea cu raportul calitate-preț, costă 250 de lei pentru 100 de mililitri. Dar Jean Paul Gaultier Divine costă 400 de lei pentru 100 de mililitri. Exact cum v-am spus, și dacă ar fi să trec de experiența mea proprie și personală în legătură cu partea de alge eșuate la mal, nici pe pielea mamei mele acesta nu are performanțe atât de strălucite. Da? Din punctul meu de vedere, își merită banii. Categoric își merită banii. Prezentarea în care vine, atomizorul și nu în ultimul rând felul în care miroase de la prima pulverizare și încheind, dacă doriți, cu performanțele, pentru mine îl fac 10 din 10. Bun. Atât cu videoclipul de astăzi, atât cu acest battle și da, pentru mine cu siguranță se știe cine a câștigat. Lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii, știu că sunt multe doamne și domnișoare care mă urmăresc și și-au comandat parfumul încă din vară, de când v-am făcut eu haul. Te pup, Oana, știu că Oana îl iubește și chiar zilele trecute am văzut-o la SOTD pe grupul meu de Facebook Frec Family, veți avea link în bara de descrieri, cu acest parfum. Și da, se pare că nu sunt singura care poartă Hypnotic Vanilla și pe vreme rece, pentru că, da, nu mai miros că, nu știu, o să iasă 50 de minute în care voi vorbi strict despre Hypnotic Vanilla. Dar pur și simplu îl ador. Îl ador. Jean Paul Gaultier, știu că nu mă vezi, dar te rog din suflet să mă ierți. Iubesc în continuare la Belle foarte, foarte mult. Însă cu el, nu. Nu pe pielea mea și dacă ar fi să-l pulverizez pe haine, nu cu performanțele acestea. Nu, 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 de 3 ori nu. Bun, lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii dacă l-aveți sau dacă l-ați testat, care este experiența dumneavoastră în legătură cu acest parfum. Știu, mai sunt două în această colecție și da, le-am testat când am fost la sediu la cei de la Dubai Collection și le vreau. Le vreau și pe acelea. Da? Am făcut o pauză deoarece îmi propusesem ca în toamna lui 2024 să am deja inspirația lor pentru By the Fireplace, nu mai rețin cum se numește, însă voi inserez aici, dar nu am pus mâna pe ea, însă la mine niciodată nu e prea târziu pentru că eu sunt genul care și vara îmi pot cumpăra inspirații din By the Fireplace. Bun, acum chiar închid că deja minutul 35. Vă mulțumesc din suflet dacă ați rămas cu mine până în momentul de față. Sper că m-am făcut înțeleasă în legătură cu aceste două parfumuri.
Din nou, lăsați-mi și mie, dacă nu doriți să lăsați ce parfum purtați dumneavoastră sau impresiile dumneavoastră, lăsați-mi un punct, un emoticon, un orice în secțiunea comentarii, în limita bunului simț. Și până data viitoare, vă pup, vă îmbrățișez și vă doresc zile minunate și mega parfumate. V-am pupat! زبان من شرف آمد.